Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Cristi2 și astăzi am să vă arăt o aplicație pentru ai putea să faci gold pe Standoff 2, pe mult mai multe jocuri, chiar și Roblox și PUBG Mobile și mult mai multe. Această aplicație vă ajută să faceți gold într-un fel. Voi puteți să vă jucați. Deci vă duceți aici și la... Nu la notificări. Vă duceți la... Mai purchases. Nu aici. Mai loterii. Accounts. Uitați accountul meu. Aici am. Și eu trebuie să mă duc la tasks. Nu la tasks. La ăsta, dar nu mi se încarcă mie. Unde puteți să descărcați și această. Trebuie să intrați frumos în Google. O aveți și scrieți GIFT Favor. Aveți aplicația și de aici, uitați, aveți pentru toate jocurile, Fortnite, și de aici vă alegeți de unde luați și să faceți jocuri. Ne faceți pentru jocuri. Eu după mine am 283 și o să vreau să fac și eu în ăsta vreau să fac și eu niște, vreau să fac și eu 200 de 4000, nu mai știu cât, vreau să fac să-mi bag și eu 100 de gold. Aceasta e aplicația și vă urez spor la luat bănuți și să faceți gold și cam atât. V-am lăsat. Pa, pa!